Stai jos. Cine e sus? Ok, pentru început, cine știe să calculeze dacă vă dau un segment, știți cele două puncte de aici, și vă dau o dreaptă, știți două puncte de pe dreapta, asta e dreaptă infinită, să vedeți dacă segmentul acesta este intersectat de dreapta. Ridicat. Da. Matematic sau? Da, matematic. Cum faci matematic? Calculul bandele, calculul ecuațiile dreptelor și rezolvăm sistemul. Rezolvarea sistemului și dacă nu este pe segment, dacă să avem soluții la sistem. Ba da. Există soluții, adică dacă aveți ceva de genul, asta ar fi problema. Calculăm intersecția dreptelor și facem cu triunghiul ăla și vedem, deci, pe ce parte sunt celelalte. Dacă ai așa, ai soluții. Dar să fie segment. E o soluție pentru dacă conține segmentul. Dar există o chestie și mai simplă, fără să calculezi parte, fără să calculezi cu erori de precizie și alte chestii. Dacă ar fi ceva de genul, este posibilitate destul de mare să îți dea diferență foarte mică. Ok. Ideea este că există un... Hai să refac asta. Dacă e de treabă, ca ce trebuie să există o proprietate a dreptelor ăstora. De exemplu, dacă aveți două puncte, să presupunem că aveți numai un punct. Două puncte, să zicem că punctul celălalt de aici. Și calculați aria unghiului acestuia și aria unghiului acestuia. Folosim matrice și determinanți. Dacă dau semne diferite... Baza este că nu calculați aria cu modul. Calculați fără modul. Și modul și aria respectivă o să aibă un semn. Dacă semnul ariei respective aici este diferit de semnul ariei de aici, Ok. poftim? Atunci ok, înseamnă că... Atunci înseamnă că intersectează. Dacă au același semn ariile, am spus, de determinat matrice, înseamnă că se află în aceeași parte a, de exemplu, la aici, se află pe aceeași parte, cele două puncte se află pe aceeași parte a dreptei, pe partea stângă sau pe partea dreaptă. Acum spui de o dreaptă și un segment, nu de două segmente. Nu, de o dreaptă și un segment, pentru că apoi mai trebuie să verifici și niște chestii. Unde mai geometrii de prima parte. Deci dacă facem așa cu vector, și cu vector facem așa. Exact același. Ok. Și cum faceți chestia asta? Fără să calculați un determinant de 3. Ca să calculați un determinant de 3, formați matricea. Formați matricea X-ul, hai să vedem cu 1, 2, 3, 4. Formați matricea X 2 minus X1, adică și format matricea X2, X3 și Y2, Y3. Calculați determinantul ăsta. Dar problema e că aveți și un punct de origine acum, pe care trebuie să-l scădeți. Facem o translație. Exact, facem o translație. Și translația ar veni X2 minus X1, X3 minus X1, Y2 minus Y1, Y3 minus Y1. Calculați determinantul acestei matrici, vă dă un număr, verificați natura numărului respectiv și după aceea calculați și pentru X4 același lucru, adică luați X2, X4 și verificați natura și acele matrici. Determinantul matrici. Auzi, dar matricea nu mai avea și unul acolo, ea și... Exact, avea niște unuri, dar era de fapt X1, X2, X1, X2, 1 să-l Era 1, 1, 1 pe prima
Da, și da. Dar nu pot asta de prima. Eu parcă așa știu, eu acolo. Dar de fapt tot nu sunt. Da, ceva de genul. Da, nu pot da de prima sau nu fi determinat. Da. Contează la asignatură, dar... Deci dacă faci așa sau faci pe prima... faci pe prima coloană, se face așa, se schimbă doar asignatura, nu se schimbă și valoarea. Da, dar ne interesează. Da, mă interesează semnul, dar dacă faci de același lucru și la celălalt, se schimbă... Dacă modifici două linii și două coloane, se schimbă semnul sau ceva. Nu, Interschimbi original și nu interschimbi. Da, ba da. Determinant de A egal cu determinant de A. Acum nu știu dacă e transpus la chestiile astea. Ba da, e transpus. Deci ai același determinant. Și făcând chestia asta, făcând o translație, ajungeți la o determinant de determinantului matrici de dimensiune 2 pe 2, care e de fapt o singură mulțime. Adică acesta mulțit cu acesta, minus acesta mulțit cu acesta. Deci nu e sigurat, deci am eliminat linia și coloana și nu am ajuns la 2 pe 2. V-ați ajuns la 2 pe 2? Dar nu am ajuns la determinant de două linii pe două coloane. Scădeți... De fapt, scădeți x1 și x1 de aici. Scădeți. Dacă scădeți, da. Nu se dezvoltă după prima linie. Da, corect. Sau nu? Dar le face o dată și gata. Cu 3 coloane. Da, ce desfac de De ce faceți de Deci e mai simplu. Nu, de ce fac de victoria? Da, dar să înțeleg demonstrația, de ce e așa. Da, și anul ori, da, de să ajung. Deci să treci un cumva. Și să unem atunci. Și unul ori atunci. Pentru trei neapărat. I-am făcut cu anul E faza că da, poți, după linia aceasta, faci unul înmulțit cu minorantul, care vine aici la puterea... Nu, trebuie să facem 0. Minusul la puterea... Să facem 0. Fixăm prima linie și scădem pe toate. Aveai unul col stânga sus, făceai 4 coloană 0, x2, y2 sau ce dă. Ok. Înmulțeai pe prima cu minus 1 și o la doua coloană. Înmulțeai pe prima cu minus 1 și o la treia coloană. El n-a fost capabil de Asta chiar și luai coloana asta pe care o fixai și mulțeai cu minus 1 și adunai la coloanele astea două și te dea așa. Asta rămânea neschimbată. Și aici aveai 0, că 1 cu minus 1 e 0. Și aveai exact. Y2 aici aveai x3 minus 1 și y3 minus y1. Deci aveai 2 0. Și asta se trece. Și rămâne asta. Da, corect. Da. Asta era chestia. Mă rog, e puțin relevant. Ok. După ce ați făcut chestia aceasta, adică ați calculat să vedeți dacă se află, dacă segmentul și dreapta se intersectează, trebuie să vedeți punctul de intersecție. Cum faceți chestia aceasta? Exact cum ai spus vostru. Calculați ecuația dreptei. Asta e ecuația segmentului care s-a format în dreapta. Și vă va da ceva de
parta, asta e parta sau parta 2, dacă rezolvați sistemul acesta matematic, mai trebuie să rezolv sistemul acum sau? Cred că asta să vă descurcați. Aflați punctele de intersecție de. Adică pur și simplu vă va da un x egal cu o formulă foarte complicată, dar fără nicio necunoscută în ea, și după aceea y pozitiv pe scoate cu cam aceasta este toată rezolvarea din punct de vedere matematic. Practic, chestia aceasta a luat mai mult să scrieți pe foaie decât să scrieți în cod. Lua 5 linii de cod și verificarea și aflarea punctului de intersecție. Teo? Da. Ce? Da. Păi... Ok, mai aveți încă voi? Dimineața. Laboratorul să vedem. Ce tână. Nici avem o Da. Nu înțeles mai Nu sunt săptămânal. A fost aia cu Dima, Somnul și ce? Nu, acum. Prima. Nu, aia nu. Aia a fost pentru A fost un protein stick, Aveam un string cu semne drept. Așa, și noi putem să uităm un văț din stânga în dreapta sau din dreapta în stânga și ne întrebăm dacă se faci chestia asta sau dacă stringul e deja corect. Cum e cazul. Avem doar plus? Da, aveam doar un plus. Și azi trebuie să ne stânge. Da, și da. Dacă era corect deja, nu trebuia să faci micul la fișe. Pur și simplu. Și celălalt care era, trebuia să ai diferența dintre numărul de perechi din stânga și dreapta, 2. Dacă ai unul în dreapta și cădea din stânga, unul și mergea în dreapta. Și dacă vrea să mulți în văț, trebuia să verifici dacă poți face adunarea, astfel să fie corect. Și aveai voie să mulți un văț. Singur văț. și dacă, chiar dacă mulți un văț nu dă corect, ce? Ce ai imposibil. Așa e posibil dacă nu puteai. Că practic trebuia să fie diferența dintre numărul de perechi și dreapta să fie 2. Că scădeam pe parte cu 1 și creștea cealaltă parte cu 1. Asta era de implementare. Prea aici greșit. Da. Nu mă leg ca Țineam într-un A câte sunt până în plus, într-un B câte sunt până în B. Da, puteai face altfel. Așa. B. Apoi aveam un număr B. Mai mic. Între 1 și 10 la a 6-a. Mic. Între 1 și 9. Și trebuia să aflăm un număr A de pe cifre. Astfel încât
tot la dreapta am văzut. Adică, De exemplu, pentru 3 și 2. Eui 3 și X2. Da. Pe egal 3 și 2. Avea răspunsul 1, 2. Pentru că